În comunitate vorbim despre orice. Păi da, despre orice ne trece prin cap. Astăzi ne-am gândit așa, neavând alt subiect, să vorbim despre afacerea asta cu designul. Săptămâna ține la voi 17 zile, văd. Nu? Da. Bună ziua, da. Bine ați venit în emisiune. Bună ziua. Hai să vă și prezint. Bine, începem cu domnișoara. Bună ziua, sunt Sorina Topceanu, Communication Manager la The Institute și noi organizăm Romanian Design Week. Dragoș? Dragoș Motica. Prezent, așa, designer. Designer și director expozant. Creativ la Ubicubi. Și expozant, nu? Și expozant cu prin Ubicubi. În cadrul mai multor expoziții la Romanian Design Week. Și Mihai? Mihai Gurei, bună ziua, sunt curator al secțiunii de product design la Romanian Design Week. Hai măcar mai fi și de ăștia pe frecvență care n-au auzit niciodată termenul, știi? Curator și și-or imagina, nu știu, că dai cu mopul, că faci... Dacă e nevoie, dau și cu mopul, nu-i problemă. Hai să punem lucrurile pe făgașul lor normal. Ce înseamnă, frate, curator? Curator înseamnă că foarte mulți tineri și mai puțin tineri designeri trimit către The Institute propuneri de creații, de obiecte. Împreună cu echipa de institut, rolul meu este să trec prin toate aceste idei, prin toate aceste obiecte, să le comentăm, să le analizăm, să decidem ce rămâne în expoziție și ce nu încape în expoziție. Pentru deci că, e așa, da, un fel de administrator al operelor de artă? Sau cum să... Cumva, nu sunt neapărat opere de artă, căutăm mai degrabă obiecte care au potențial de piață, care au un concept clar, un concept original, sunt bine realizate, bine finisate, pentru că și asta contează din ce în ce mai mult și ne-am dorit să le vedem în casele tuturor românilor. Și sunt extrem de eficiente. Că și asta trebuie absolut să fie un... Sigur. Bun, hai să vorbim. E la a treia... Nu, a patra, a patra ediție. A patra ediție. Și astfel, cu ajutorul curatorilor noștri, alegem cele mai bune proiecte din ultimul an, din mai multe domenii. Arhitectură, design de interior, modă, design de obiect, de grafică și ilustrație. Și în cadrul expoziției principale vor fi prezenți 150 de designeri români. Dar cum ați făcut selecția asta? Cum îi alegeți? Cum îi selectați? Exact cum a prezentat. Pe bine și relații? Nu, deloc. Deloc, din potrivă. Știu, e un prieten talentat care... Așa ar părea la dar prima... Dar să știi că merge și chestiunea asta. Uite, și eu am prieteni extrem de talentați, poate le fac un lobby acum în emisiune, dacă tot vă pricepeți. Acum e puțin târziu, dar pentru ediția următoare, cu siguranță, așteptăm... Vă rog frumos să țineți minte, Șezi se numește atelierul lor, poate ați auzit de el, și e prototip design de la Cluj. Da, că am zis și eu, le-am făcut reclamă, dacă sunt prietenii mei, de ce nu? Așa că merge și sistemul ăsta. Sincer, eu cunosc oameni talentați care la rândul lor cunosc alți oameni talentați. Uite, așa, nu din... neapărat. Andrei a avut grijă când a făcut selecția de curatori să aleagă oameni precum mine. Suntem persoane destul de intransigente, unor chiar radicale în discurs și, sincer, procesul de selecție implică o serie de fotografii. Nu știm cine a realizat obiecte respective, nu ne propunem asta, nu ne interesează background-ul acelor designer, ne interesează pur și simplu conceptul obiectului și cât de bine se susține el. Prin urmare, în expoziție o să întâlniți și designer care sunt deja cumva consacrați între ghilimele, adică sunt deja poate la al 4-lea, 5-lea an în care expun obiecte de design, dar și tineri care sunt la prima lor prezență într-o expoziție de genul acesta. Dar tu ai avut, nu știu, surprize? Atunci spui că nu vezi obiectul în sine, fără să știi cui îi aparține, da? Ai avut surpriză să constați că obiectul acela îi aparține lui habar n-am siguranță, pe care uneori știi. Fac pariuri care nu ies, adică mă gândesc că e un obiect al lui Dragoș și mă trezesc că e al altcuiva sau invers. Adică mă gândesc că totuși artiștii ăștia... Că sunt artiști, nu? Își pun și ei amprenta, cam ar trebui cumva, să numai că îți diferența, dai seama de unde vine, de unde provine. Mai mult sau mai puțin, diferența între un artist și un designer este că designerul este foarte mult preocupat de ergonomia unui obiect și de utilizarea eficientă a resurselor pe care le are la dispoziție. Prin urmare, s-ar putea să te surprindă. Și după părerea mea, cei mai buni designeri nu sunt atât de greu de observat după un stil anume. Nu sunt foarte recunoștibili, nu? Nu, exact. Adică piesele lor sunt atât de simple, discrete și se integrează atât de bine într-un spațiu, într-un interior, încât îți este aproape imposibil să discerne al cui este cine l-a semnat. Deci simplitatea este regină și în domeniul ăsta. Absolut. Hai să ne întoarcem un piculeț la... Am înțeles cum se face selecția. Ați avut o perioadă de timp limită, așa? Să da, terminați tot procesul anului, ăsta de... La începutul anului a fost aceasta și v-aș spune și restul bordului de consultanți ai noștri pe lângă Mihai.
Adrian Soare, Domnica Mărgescu, Moris Munteanu, ei doi sunt pentru zona de design vestimentar, Adrian Soare pentru arhitectură, Ovidiu Hrim pe graphic design și Ștefan Balucef pe design industrial, care a fost adăugat anul acesta. Secțiunea a fost am încercat adăugată. Să diferențiem cele două lucruri. Design industrial implică extrem de multă cunoștință despre un proces industrial un pic mai sofisticat. Vorbim de aparatură, vorbim de mașini, vorbim de componente electronice, pe când... Și prezintă mai puțin interes pentru publicul de rând și mai mult mai arid, pentru... să spunem, da. Dar am încercat să-i dăm un ton interesant și e foarte bine să știm cine fabrică mixerul pe care îl folosim zilnic acasă, până la urmă. Uh-huh. Iar la secțiunea arhitectură, cu ce se prezintă oamenii? Cu proiecte interesante sau ce anume... Avem de la proiecte de urbanism până la case, locuințe personale. Astea sunt proiecte executate sau sunt așa proiecte executate? Utopice? Cum nu, aș vrea sunt eu proiecte să... executate. Mm-hmm. În general încercăm să punem cât mai multe lucruri care sunt ori în stadiu de proiect, ori aprobate sunt deja fiind, da, exact. Și nu doar în plan. Și oricum ar fi bine să veniți. Noi pe 20 avem deschiderea oficială. Și de pe 21 încolo vă așteptăm de dimineața de la ora 10 până la 10 seara la Piața Amzei, unde are loc expoziția principală. Și afară de această expoziție vor mai fi încă 50 de evenimente conexe în tot orașul timp de 17 zile. Pe unde? Peste tot. Este o hartă pe site-ul de institut unde oricine poate găsi. Dar v-ați concentrat găsi... așa în centru sau v-ați dus și către periferii? Peste tot, nu am avut... Peste tot. Se merge chiar și spre periferie. Hai să nu spunem chiar periferie, dar... Da, e cam maiurea, cuvântul sună cam traseul e destul de nasol. Dar destul de amplu. Văd că acum este o tendință, apropo și de participarea Bucureștiului la competiția asta, Capitală Culturală Europeană, să mutăm evenimentele din centru așa către marginea orașului. Hai să evit cuvântul periferie, pentru că și acolo sunt oameni, și acolo există creativitate, și acolo se întâmplă lucruri și să nu ne concentrăm numai în Buricul Târgu. Cu siguranță, mi se pare o idee genială. Din păcate, infrastructura orașului nu ne ajută foarte mult. Majoritatea vizitatorilor de expoziții alternative sunt cu bicicleta, sunt pe jos și să păi de acum, n-a descoperit până... niciun designer de ăsta butonul pe care să apeși să te teleportezi în Berceni? Încă nu. Poate la anul. Uh-huh. Dar o să avem țări invitate anul acesta, cele 5 țări nordice, Danemarca, Finlanda, Islanda, Suedia, Norvegia, care vor prezenta 5 proiecte de urbanism, care încearcă chiar să răspundă la anumite întrebări, precum pot fi parcările transformate în loturi construibile, șantiere abandonate pot deveni cartiere urbane pline de viață sau cum arată arhitectura apicolă, cumva să răspundă la o nevoie de dezvoltare urbană. Și vă așteptăm și duminica aceasta la conferința susținută de arhitecții care au propus aceste proiecte la noi, la Cafeneala de Institut, care este aproape de aici. Mă gândeam că nordicii ăștia sunt cei mai tari la designul de produs, cel puțin. Așa umbla un zvon sau greșesc? Dragoș, ce părere ai? Spune, Dragoș, că ai tăcut până acum, dar ai tăcut atât de frumos. O să o rog și pe Mădălina sau pe producătorul nostru, Andreea, să vină să suie pun scaun aici, să îndrepte camera, că îi se vede lui Mihai ceafa. Au. Scuze, îmi cer scuze. Bine, nu okay. Că n-ar fi extrem de aspectoasă, dar zic așa. E emisiune live, așa că de ce nu, până la urmă? Zi, Dragoș, că te-am întrerupt din tăcere. Da, probabil că nordicii acum sunt... Te rog eu frumos să vorbești în Google-ul ăla. Probabil că nordicii acum sunt foarte, foarte vizibili. Ceea ce se întâmpla în anii 60, acum se întâmplă din nou cu ei. Eu cred că e un cumul de factori că ei sunt acum. Dar nu cred că sunt singuri. Adică, simplitatea lor este vizibilă de când au început ei să facă design. Dar cred că toate țările au... designerilor și cred că sunt momente și momente în design în care de-a lungul timpului în care anumite țări sau anumiți designeri excelează. Dar acum cred că este perioada lor, a nordicilor și eu sper să rămână o perioadă lungă de timp pentru că mi se par că răspund cel mai bine în momentul ăsta cerințelor actuale, să zicem și globale. Și voi de-aia v-ați îndreptat către ei, către țările nordice? Sorina? Pentru că pe val cumva? Da, sigur, și-au și prezentat
care ți-a părut cea mai interesantă expoziție pe care să o prezentăm la noi? Anul trecut a fost Olanda și dorim să continuăm cu acest concept, să avem o țară invitată, ca să putem să creăm un context prin care să se lege diferite conexiuni, legături între designerii noștri și ai lor. Dacă aș putea să adaug eu ceva vis-a-vis de nordici și design, toate țările nordice au programe instituționale, guvernamentale care susțin care sprijină, da, tinerii designer și conexiunile între tinerii designer și industrie. Prin urmare, inclusiv faptul că designul nordic este acum pe val este și meritul programelor guvernamentale coerente. Păi am putea să luăm și noi aminte, nu? Să tragem cu ochiul, să facem noi, ceva. Ne uităm și noi la aia mai buni. Bine, noi, asta, ăștia patru de la masa. Dar evenimente precum Romanian Design Week, deja am avut persoane din instituțiile de stat care sunt implicate direct, inclusiv la conferința, nu, de presă am avut, da, și un viceprim-ministru la masă. Prin urmare, interesul începe să crească pentru ceea ce înseamnă design și sper că și publicul larg va începe să schimbe un pic percepția vis-a-vis de ce înseamnă design. Design nu este un artificiu care se pune deasupra unui obiect pentru a-i mări prețul, este pur și simplu o soluție nouă, o soluție creativă de a rezolva o problemă de ergonomie, o nevoie a oamenilor. Despre asta vorbim, despre o viață mai bună până la urmă. Da, deci pe la ediția cu numărul 20, poate că interesul va fi major, nu? În ceea ce privește autoritatea. Bun, spuneai, Sorina, că există o expoziție centrală, cea din piața Amzei, și se întâmplă foarte multe manifestări conexe, de tip conferință sau atelier sau workshop sau ce? De toate. Party-uri. Absolut orice, conferințe, expoziții, proiecții, ateliere, lansări de produse, petreceri. Dar pot să vă spun de încă două expoziții unde o să fie și Dragoș prezent. O să avem expoziția Diploma Selected, care este parte dintr-un, de fapt, dintr-un proiect mai mare al nostru, tot Diploma se numește, are loc în fiecare an în luna noiembrie și expunem cele mai bune lucrări ale absolvenților din facultățile creativ-vocaționale. Iar în cadrul Romanian Design Week am dezvoltat această expoziție capsulă, care aducem prin plan dialogul artistic între 11 profesioniști din industrie creative și 13 proaspăt absolvenți. Fiecare profesionist a ales câte un absolvent. Și Dragoș are un aveți preferat. Aveți și plagiate? Că se poartă lucrări de diplomă. Da, na, nu cine cred poate că ști? La secțiunea, cel puțin, ce am primit eu, se și vede că nu este mică încă această mică breaslă. Trage puțin aer în piept, Dragoș, așa, și lasă emoțiile deoparte, că n-are mică breazla, și să vorbești în microfon. E mică breazla designerilor și eu am primit foarte puține proiecte din care să aleg. Puțin despre ce facultate vorbim aici? Păi, vorbim de facultatea de design. Acum să știți că designul se face și la facultatea de arhitectură, dar este o secție separată de cea de arhitectură. Este design de produs, așa se numește. Deci există în facultatea de arhitectură o secție design de produs. Și mai există și în altă parte? Există și în arhitectură, dar există și secțiile de la facultățile de arte, uh-huh, care au acest design de produs. De fapt, ele le-au avut tot timpul. Arhitectura acum a început să o aibă această secțiune. Și da, sunt puțini, adică sunt mulți studenți, mulți au dorința asta de a face sau li se pare interesantă denumirea sau știu eu ce se întâmplă, dar de viitor, așa cumva. De viitor, da, dar cred că mulți nu conștientizează ce înseamnă. Și atunci, la final, ce mi se dau mie ca diplome sunt puține, că nu prea ai din ce să alegi. Nu prea am din ce să aleg, am ales și acum, da. Au fost puține, în cazul secțiunii de design. În rest, probabil că au fost mai multe. Eu nu prea înțeleg așa cum te face facultatea designer de produs. Cum? Pentru că vorbim despre tâmplărie, despre fierărie, păi, în principiu, despre sticlărie. Asta ar trebui să însemne o facultate de design de produs, ar trebui să însemne ateliere, în străinătate cel puțin toate facultățile bune au ateliere unde se lucrează efectiv cu materialul. În plus, există colaborări între facultățile de profil și industrie. Sunt proiecte pe care se lansează studenților, mai ales cei din an terminali, și ele se execută împreună cu un producător anume. Și atunci există un proces prin care studentul poate trece, un proces de fabricație, chiar înainte să înceapă să devină a fi designer. La noi, din păcate, mult este schiță, mult este pe hârtie, mult este 3D.
Păi da, uite, la facultatea de artă despre care vorbea Dragoș, înțeleg că oamenii ei au secțiuni diferite, nu? Ori face ceramică, nu știu dacă au ateliere, lucrează cu materialul. Acum, din experiența mea, am terminat acum destul de mult. Nu cred că s-au schimbat foarte multe lucruri din ce aud eu, dar cred că da, e o lipsă de a profesioniștilor și după aceea, adică trebuie să existe cei care să învețe pe următorii studenți și nu, încă noi nu-i avem. Probabil că vom avea vreo 20 de ani, dar da, nu există o programă foarte clară pe zona asta de design de produs, pentru că nu l-am avut. Și... Da, în facultatea aia de artă te învață să faci o ulcică la roata olarului, să sufli în... Să faci o sticlă de lapte, ceva, nu știu. Da, asta e, că multe din proiectele de școală se limitează la modelări 3D, o machetă de studiu, dar nu se merge în a aduce în materialul finit sau a încerca să colaboreze facultatea cu anumite ateliere. Am de înțeles, ceramică, deci și o de practică. Cam asta e realitatea. Lipsește practica. E lipsește cu adevărat practica și cei care termină de aceea se lovesc și nu știu ce să facă, pentru că ei rămân doar în fața planșetei și a calculatorului. Păi eu înțeleg așa că trebuie să fii într-adevăr pasionat ca să poți să faci design de produs. Vă spuneam ceva mai devreme, de prietenii ăștia ai mei, revin la ei. Sunt doi tipi, Uniel și Oia, care au făcut arhitectură și care au fost extrem de pasionați așa de felul lor de lemn. Și-au făcut undeva lângă Alba Iulia, la casa părinților în Hăpria, un mic atelier de tâmplărie și de acolo au pornit. Și acum sunt cam prin toate revistele care se ocupă de designul de produs. Eu i-am văzut. Dar a fost pasiune din partea lor, n-au învățat la școală, nu... Pur și simplu. I-am văzut pe Facebook și pe prototip, pe cei de la prototip chiar îi știu. Și cred că participă, din câte știu eu. Da. Nu știu, au participat oricum anii trecuți, nu mai știu în care cei de la prototip participă. Cei cu șez nu știu dacă cu ochelarii participă. De lemn. Da, și cu casca de lemn. Uh-huh. Deci asta cred eu că trebuie să fii mai întâi foarte pasionat ca să... Face așa ceva? Dincolo de pasiune, un alt lucru care cred că lipsește cumva în facultății de profil este partea de marketing. Când te gândești la un concept de produs, trebuie să te gândești unde ajunge produsul ăla, ce piață are, ce nevoie acoperă, la ce preț se poate vinde. Toate lucrurile astea sunt esențiale în procesul de design. Nu e suficient să ai o idee care e simpatică, dar în procesul de manufactură o să observi că ajungi la un preț exorbitant și că de fapt nimeni nu poate cumpăra produsul tău. Asta, din păcate, e o realitate cu care se izbesc tinerii design în momentul în care încearcă să producă până în alta pe cont propriu sau propun obiecte. Iată, din fericire, începem să avem și noi branduri locale, celor de la Ubicubi, bănuiesc că primiți tot felul de desene și schițe și de multe ori sunt convins că e destul de greu să le Ubicubi implementați. Ubicubi tot cu tâmplărie, nu? Nu e doar tâmplărie, adică avem și obiecte de mobilier. Ubicubi se vrea deveni în timp un brand de home deco. Bine, tot cu lemn, nu? Doar nu e lemn, avem și ceramică, avem și acum avem și niște obiecte care incorporează și metal, avem și lemn și corpul de luminat și și mobilă și accesorii și vaze. Sunt două tipuri de abordări când vine vorba de a construi un brand. Prima abordare este de cea de care spuneai tu, ai un atelier, stăpânești o tehnică și atunci poți să creezi mobilier folosind acea tehnică și să faci un brand. A doua abordare, ai un grup de oameni, fiecare cu abilitățile lor de marketing, de comunicare, de design, care colaborează cu designerul de pe piață și găsesc soluții de producție nu numai în propriul atelier, ci și externalizând către alte ateliere sau alte fabrici din țară sau din străinătate. Cam asta este abordarea celor de la Ubicubi. Mihai, eu cred că o să abordez subiectele acestea și în cadrul conferințelor de la Romania Design Week. Sper să vorbim despre asta, da. O să avem o serie de conferințe la Design for Change Center ING, noi la cafenea la The Institute, pe Știrbei Vot 104-106. La doi pași. La doi pași de aici. Cum ziceam, prima de duminică o să fie susținută de arhitecții nordici. A doua o să participe și Mihai și o să presupun că o să pun accentul pe instrumentele necesare dezvoltării unui brand. Cred că o să fie și Dragoș, nu? Și o să fie... Duminică. Așa cred. O să fie și Dragoș. Da. Așa am auzit și eu, da. Iar Mihai o să mai participe și duminică pe 29 mai... la o discuție cu alți doi invitați străini, unul este Max Fraser, care este jurnalist și consultant și curator al London Design Guide și Lucas Verveș, dar nu știu dacă pronunț bine numele de familie. Renunță să îi spui numele, că n-are sens. Și care este jurnalist la Dezin. Vorbim de personalități
foarte mari din domeniul designului la nivel mondial. Și este un an în care... Domeniu e domnul ăsta cu nume de nepronunțat sau cum? Amândoi sunt, sunt personalități importante, sunt oameni foarte influenți care au uși deschise inclusiv către producători și faptul că ei sunt prezenți aici alături de ziariști de la publicații notorii din străinătate implică faptul că ochii lumii se întorc un pic și către, către România. Am văzut fenomenul ăsta în cinematografie și interesul pare să crească și pe zona asta de design, ceea ce ne bucură enorm. Care este publicul vostru țintă? Deci cine vreți voi să vină și să participe plenar la toate, toate manifestările astea? Asta ce s-a fost și obiectivul de la care am pornit acum 4 ani, să promovăm, să dezvoltăm industriile creative, să creăm o comunitate cât mai mare a specialiștilor din diverse ramuri ale designului și să apropiem un public cât mai larg de aceste domenii. Chiar ar trebui să fie înțeles și apreciat de toată lumea. Nu vrem un public specializat. Bun, oamenii adică de vrem. Rând sigur cu siguranță că... o să vină, pentru că și anul trecut și anii trecuți au venit. Este foarte interesant așa să vezi toate obiectele astea expuse. Este fun să te duci și la expozițiile de modă, nu? Dar la conferințele astea, unde, mă rog, discursul este totuși mai specializat, așa, cine vreți voi să vină sau pentru cine le faceți anume? Încercăm să nu fie un discurs specializat. Eu sper, cred despre mine că vorbesc într-o limbă română destul de accesibilă și o să încercăm să îi ajutăm pe invitații străini să vorbim într-o manieră cât mai deschisă, cât mai firească. Noi sperăm să vină în primul rând studenții și absolvenții de facultăți de profil, și vină presa. Producători, nu vă doriți și ideal să vină producători. Oameni de ăștia cu bani care să zică, uite ce idee bună ce face băiatul ăsta. E complicat cu aici. Producătorii. Dragoș știe mai multe despre asta și poate ne spune în două vorbe. Ce înseamnă producția de mobilier în România? Nu, există producători mulți români de mobilă, că probabil pe zona de design cam asta e tradiția noastră pe mobilier. Numai că cred că este o rămânere în urmă a lor în felul de a gândi a producătorilor români. Acum că noi suntem, ne denumim și noi producători Ubicubi, noi suntem foarte mici, putem să ne socotim un soi de mic atelier, dar... Există producători, dar ei nu cred că în momentul ăsta își îndreaptă privirile spre designerii români, pentru că... Atunci hai să-i numim altfel, să-i numim investitori, să vină investitori. Sunt în general fabrici care lucrează, e un fenomen similar cu cel din industria de textile, se lucrează în sistem loan pentru IKEA, pentru companii mari din străinătate, au comenzi în permanență și atunci nici nu încearcă măcar să se gândească la oportunitatea de a crea o marcă proprie, care să colaboreze cu designer local. Și atunci ce facem, fraților? Voi din ce trăiți? Cum? Noi nu faceți produsele alea pentru a le... Încercăm să construim. Mai mult decât atât, ambiția celor de la Ubicubi este să exporte, adică vrem design românesc peste tot, nu doar în România. Păi aia zic. Da, noi am reușit deci să... Deci nu neapărat investitorul român, dar să vină investitorul de unde s-o afla el. Da, pentru asta trebuie să intri pe o piață străină și să ți se valideze produsele. Cred că asta e marea încercare, să reușești să faci niște produse care să fie validate de o piață cel puțin europeană, să zicem, și atunci poate poți să aduci un investitor în timp să zică, băi, hai că intru și eu cu voi aici în joc. Și validarea asta nu ți-o poate da, uite, și prezența la un astfel de eveniment? Cu siguranță. Ba da. Dar e, cred că, mai multă insistență decât acest eveniment. Adică trebuie să, așa cum spunea și Mihai, trebuie să știi să-ți marketezi munca, dar să fie o muncă care să are niște baze solide, adică nu doar de marketing, să... Trebuie să ai și produsul în sine. Trebuie să fie și un produs bun, pentru că cunoscătorii îl vor valida sau nu. Nu e... La noi se practică destul de mult marketingul fără conținut. Fără conținut și pe zona asta e greu să reușești să faci doar marketing fără conținut. Nu există producție de design, să zicem, contemporan. O să încearcă acum, o să recunosc că am auzit deja și eu am fost contactat de o fabrică să încerc să le desenez ceva. O fabrică din România? O fabrică din România. Dar sunt foarte rari cei care văd pe termen lung. Ei știu că își primesc comenzile, lucrează în acest sistem loan
și pentru ei de suficient. Numai că asta nu e pe termen lung. Deci trebuie să ai cumva și viziune, nu? Ca să simți încotro. Similar și din alte țări din Europa de Est, adică să nu creadă cei care ne ascultă că e un fenomen tipic românesc. Polonia și Slovenia sunt unele cel mai mari fabricanți de mobilier din Europa. Cu toate acestea, sunt foarte puține mărci poloneze și slovene pe care să le cunoaștem. Da, ce să zic? O discuție amplă, până la urmă. Dacă ne încingem aici, nu mai ieșim din ea. Hai să le spunem și celor care ne ascultă. Avem noi un concurs și trebuie să-l promovezi. Dacă ne trimiteți comentarii pe pagina București FM de Facebook, exact la promoul emisiunii, aveți șansa să câștigați un weekend sabatic, așa, la Moeciu, weekendul viitor. Așa că nimeni să nu tacă, toată lumea să dea din gură pe Facebook-ul București FM sau, de ce nu, la numărul de SMS 0741-222202. Reîntorcându-ne la ediția de anul ăsta, vine nou cu mai mulți expozanți de afară, înțeleg? Da. Și cu mai ce? Care ar mai fi noutățile? Senzațională. O locație senzațională, da. Attila Achim este arhitectul care semnează și anul acesta designul expoziției centrale. El a fost alături de noi încă de la prima ediție. Pe lângă multele evenimente parte din Romain Design Week, vor fi anul acesta și nopțile industriilor creative, cum ar fi noaptea agențiilor de publicitate și noaptea studiourilor de arhitectură. Noaptea studiourilor de arhitectură ce înseamnă? Studioul o să invite publicul să-i tragă pragul pentru a le cunoaște într-un mediu informal de la ora 8 seara până ne primesc acolo cu o gogoșică, cu un sembișel, cu unii un se pregătesc chiar foarte serios. Am prieteni care sunt arhitecți și care pun la cale o petrecere în toată regula, cu catering, cu tot ce trebuie. E o ocazie unică de a vedea un pic cum lucrează arhitecții, care este mediul lor, cam care este structura unui birou de arhitectură. Sunt majoritatea, adică cred că e ceva extrem de interesant pentru orice student sau orice elev care intenționează să meargă la arhitectură, să vadă un pic cam cum lucrează arhitecții importanți din România. Da, și de ce nu de stabili contacte, nu? Absolut, da. Sigur că da. Și aceasta va fi pe 2 iunie, este la a treia ediție, iar până acum a numărat 30 de birouri de arhitectură participante. Iar noaptea agențiilor de publicitate este la a șaptea ediție. Este un eveniment prin care noi ne propunem să promovăm creativitatea românească și să facilităm socializarea în rândul celor pasionați de comunicare, pentru că și aceasta este o industrie creativă. Și până acum au participat 86 de agenții de comunicare. Noi încercăm cumva să și unim ițele între toate aceste domenii, pentru că de multe ori ele funcționează autonom și, apropo de ce discutam de partea de marketizare a unui obiect de design, e important și cine se ocupă de PR-ul tău, cine îți face o machetă, cine îți face un catalog. Deci adunați cumva și pe oamenii ăștia care se preocupă de... Vrem să-i adunăm pe toți la aceeași masă, între ghilimele, ei trebuie să se cunoască, să înceapă să colaboreze, pentru că numai împreună putem să facem niște lucruri care să fie wow. Așa, fiecare pe felia lui e destul de greu. Bine, acum dacă mă gândesc la toate ramurile astea creative, mai aveți de adus, nu? Dacă e să le luăm pe toate. Hai și cu scriitorii, hai și cu cântăreții, hai și cu... La conceptul de design, adică am încercat să mergem dincolo de ideea de creativitate. Păi da, dar și cartea poate avea un design extraordinar. Există secțiunea de design grafic, unde avem inclusiv copii de cărți. Deci v-ați gândit și la asta. Ne-am gândit și la asta. Am bifat-o. Da, mă uitam pe site-ul vostru și văd că aveți și un formular de înscriere. Deci hai să le spunem celor care ne ascultă cum pot participa până la urmă la ediția de anul viitor. Pot chiar singur să-și promoveze activitatea și să se înscrie în... Da, trebuie să completeze acest formular de pe site, să-l trimită nouă și apoi noi ne vom consulta cu curatorii noștri și vom reveni cu un răspuns. El este Ciumpi, fotograful nostru. Ne pare bine. Profi. Ce ne execută niște fotografii. Să ia în considerare cei care se înscriu este că ar fi bine în cea mai mare măsură ca propunerea lor să fie un obiect fizic, un obiect concret. Degeaba trimit o machetă sau o schiță, este foarte greu pentru noi să evaluăm în ce măsură acel obiect
are un potențial. Dacă nu vedem și un prototip, e foarte greu, mai ales la design de produs. E o secțiune unde este foarte dificil să propui ceva. Sau dacă ești student la arhitectură de interior, iarăși dacă n-ai făcut o casă, e cam greu să faci o propunere doar dintr-un 3D. Prin urmare, ne adresăm destul de mult celor care sunt extrem de porniți să facă treaba asta și au început un pic să lucreze în domeniul respectiv. Mi se pare corect, pentru că altfel și la expoziția de modă am avea schițe atârnate. Absolut, așa, de da. Frânghie și nu hăinuța. Hai să vorbim puțin și despre celelalte secțiuni, că despre asta cu designul de produs am tot vorbit. Da. Modă. Cine va expune acolo? Nume cunoscute sau designer aflați la început de drum? Și la fel cum spunea Mihai, câteva nume: Adelina Ivan, Andreea Bădală, Andreea Tincu, Carmen Secăreanu, Ioana Ciolacu, Smarand Almășan, sunt mai mulți. E o combinație de nume cunoscute, să spunem, în zona de avantgardă de fashion și nume mai noi, din câte observ da, eu. Da, Puls. Mai nou. Dar avem și aici lucrări de diplomă ale absolvenților sau nu? Nu. Ei sunt, lucrările de diplomă vor fi doar la expoziția Diploma Select. Iarăși vorbim de designer care deja au colecțiile lor pe care le și vând, au niște obiecte finite pe care le pot propune clientelei lor. Dar nu este bote? Se poate așa ceva fără bote? Trebuie să vorbim cu curatorii de pe secțiunea. Trebuie să înțeleagă cei care vor veni să vadă expoziția că vorbim destul de mult de obiect nou, de o zonă un pic de avantgardă, dar poate cuvântul avantgardă este înțeles greșit. Sunt lucruri absolut purtabile, sunt lucruri absolut utilizabile, dar ne concentrăm un pic pe noul val, să spunem. În avantgarda asta, nu știu, intră și trendul ăsta cu eco, casele, spre exemplu, care cu consum redus de energie. Încercăm în cea mai mare măsură să luăm în considerare și aceste aspecte, deși Adrian Soare cred că ar fi fost mai în măsură să ne vorbească despre secția lui. Mai chemați-ne odată în emisiune și venim și cu el. Cu mare drag. Pe design de produs încercăm să ne uităm și la lucrurile astea, dar mai mult decât atât ne interesează un obiect care să rezolve o problemă. Dăm un exemplu de un obiect care rezolvă o problemă. Că... Dragoș? Deci momentele grele, este foarte clar. Facem un soi de echipă, da. Momentele critice apelăm unul la altul, da. Acum eu am un pic o altă părere, dar nu e, eu cred că coada la cireașă mai greu să mai, cred că putem să în a găsi neapărat o soluție tehnică sau nu poți tot timpul să faci lucrul ăsta. Probabil că în designul industrial se bazează foarte mult pe zona asta. Adică acolo, acolo se vede progresul, din punctul meu de vedere. În zona de design de obiect, cred că intervine mult și emoția și ce stare creează obiectul ăla. Și povestea, nu mai e importantă, și povestea din spatele obiectului. Povestea, și atunci, adică și eu am făcut scaune. Până la urmă, un scaun cel mai simplu era cu trei picioare, ăla pe care îl vedem la țară, la Muzeul Satului. Sau, cred știți? Că la Muzeul Satului, la țară, nu cred că mai e așa, la Muzeul Satului, sau probabil în unele sate mai uitate. Dar și eu am făcut scaune. Acum, inovația, nu știu dacă este o inovație, ci o alăturare de materiale, am putea numi inovație, o alăturare de materiale, de culori. Dar nu e o inovație în adevăratul sens al cuvântului. Nu știu, geometria, forma, exact, habar n-am. Exact. Cuvintea de-asta de le bagă unul, de la de marchetează. Nu, întotdeauna în designul de mobilier, stilul a fost extrem de important. Un designer precum Tone, la momentul respectiv, într-adevăr, a revoluționat complet industria de mobilier. Vorbeam de mobilier masiv, el a venit cu o tehnică prin care a curbat lemnul de fag și a reușit să reinventeze complet ideea de scaun. Scaunele lui erau 20% din greutatea unui scaun dinaintea lui și atunci a devenit liderul mondial de mobilier la vremea respectivă, în secolul XIX. Deci există și momente de genul ăsta cruciale în designul de mobilier, dar de ce mai multe ori vorbim de un fel de a pune... De o reinterpretare. Dar, într-adevăr, acum, dacă poate în inovația în zona asta, ar fi, urmează tehnologiile astea de 3D print și de materiale noi.
Dar probabil că mai durează, va mai dura unele lucruri să apară noi, dar oricum, tehnologia a învățat atât de mult și s-au făcut atât de multe variațiuni pe toate obiectele, încât rar mai vezi cu adevărat o inovație, în adevăratul sens al cuvântului. Din punctul meu de vedere, e aprecierea mea. Da, mai e mult până când o să ne scoatem scaunul la imprimantă? Și o să ne așezăm pe el? Sper că nu, sincer. Sper că nu, pentru că dincolo de faptul că e foarte simplu să faci asta și probabil că va fi plin netul de orice... e foarte important, cum spuneai și tu, povestea obiectului ăla, mâna celui care a lucrat, care a îmbinat piesele alea, schița pe care a desenat-o. În momentul în care mobilierul devine o marfă atât de simplă, e foarte greu să mai susții creativitatea, să mai susții trendurile noi, să susții ideile designerilor, pentru că un obiect, asta trebuie să știe audiența, un obiect care este semnat de un designer implică că o mică sumă, o mică părticică din prețul acelui obiect se întoarce la designer. Și asta ajută pe el să meargă mai departe, să încerce să propună idei noi, să încerce să lucreze cu materiale noi. Dacă nu susținem creativitatea asta din spatele obiectelor, prin prețul pe care îl plătim până la urmă, totul va dispărea și o să avem scaune generice, cum sunt celebrul scaun de plastic pe care știți, cel alb, pe care îl puteți cumpăra de oriunde și probabil acest scaun la un moment dat a fost desenat de cineva, dar nu mai știm, pentru că s-a pierdut în negura timpului. Păi da, că uniformizarea asta, nu știu, ne creează și o stare de spirit așa, cam... Da, vedeți, evoluția, apropo de, e o mică paranteză care fac, 3D printul acesta, va apărea 3D printul și Mihai spunea că o să ne putem printa orice scaun ne dorim. Da, da, asta are o reversul medaliei, că nu va mai, nu, designerii nu vor mai avea de ce să creeze sau nu vor mai fi motivați, pentru că end user-ul, adică utilizatorul final, nu va mai avea nevoie de el. Zice, păi, de ce să nu mi-l iau? Uite, mi-am luat aparatul ăsta 3D printerul acasă, mi-l fac. Da, da, web designerii o vor duce bine, zic. Mai mult sau mai puțin, că până la urmă dacă se va putea copia, printa scaune, de ce să nu poți copiezi? Nici nu mai ai nevoie de el, da. Gândiți-vă la un fenomen similar cu ce se întâmplă în industria muzicală în momentul de față, când e o revoluție completă și, din păcate, este din ce în ce mai greu să trăiești ca muzician. Majoritatea dintre ei trăiesc din concerte și aproape că nu mai trăiesc din vânzările de discuri sau vânzările produselor, produsurilor intelectual, să spunem. Și e o provocare, e dificil, e greu să mai să-ți faci o carieră de muzician, e greu să intri pe făgașul ăsta, iar când vorbim de designer, lucrurile sunt și mai complicate, pentru că costurile, investiția pe care o faci în meseria asta de designer sunt considerabile. Păi, spuneam ceva mai devreme că e o meserie, mă rog să-i spun așa, de viitor, asta de designer de obiect, dar consta că nu prea e. Adică este viitorul... pentru că, sincer, eu nu prea cred în povestea asta cu 3D printing. Sunt convins că oamenii și peste 200 de ani o să își dorească foarte tare o geantă Vuitton și o eșarfă de la Hermes. Nu înțeleg, deci nu înțeleg, poate spune și mie de ce ar vrea cineva să poarte o geantă din asta de care ai zis tu. Pentru că este un, pe de o parte este un simbol social, pe de altă parte este o poveste în spate și ți aduce o povestea? Bucurie. Care e povestea? O știi? Spune-mi-o și mie, povestea că poate îmi schimb impresia. Povestea din spatele agenții Vuitton. Că eu nu înțeleg, mi se pare foarte urâtă. Mi-e teamă că nu sunt în target, dar o poveste există cu siguranță. Poate o știe Sorina. Probabil că poate exemplul nu e cel mai potrivit. Da. Se merge și în virtutea brandului deja existent. Dar probabil că asta face interesant, că apar designer noi chiar și în fashion și în gen de piele care și așa cresc și coboară unii și alții, cei care știu să se adapteze și cei care știu să rămână sus pe piață foarte atractiv. Trebuie să ai și noroc, nu trebuie să ai și baftă așa, ca să te ducă valul ajută, unde ajută nici cu mintea n-ai gândit. Și o persoană un pic mai deschisă, mai comunicativă, să ai, cum se spune, skills-uri de comunicare. Un exemplu foarte bun în industria noastră este Marcel Wanders, e un olandez care este flamboyant, este prezent, este peste tot, comunică cu presa foarte fluid și care are foarte mult succes, chiar dacă, după părerea mea, nu este briliant. Karim Rashid este iarăși un exemplu, a fost și la București, deja merge și are conferințe despre cum să trăiești viața mai bine, este DJ, se îmbracă extravagant. Face de toate omul. Chestiunile astea care țin cumva de persoana ta, de imaginea ta, ajută până la un punct. În același timp există designer precum Jasper Morrison, care este unul din designerii mei preferați, care este o persoană extrem de ștearsă,
nu dă interviuri, nu apare la evenimente, merge cu bicicleta și cu toate astea este extrem de eficient și lucrează cu companii importante din toată lumea. Și ei vând o poveste până la urmă. Exact, ori, e și aia un tip de imagine până la urmă pe care încearcă să o împingă. Da, revenind la ce se întâmplă în weekendul ăsta, hai să mai... Deci, cum spuneam, e un program foarte complex și se poate găsi pe o aplicație care poate fi descărcată și în App Store și în Google Play, ca să vedeți toate evenimentele care vor avea loc în perioada următoare. Așadar, dacă excursia la Voinici nu este câștigată, noi așteptăm pe toți, tot în Piața Amzei sau în diverse locuri din București. Deci aplicația asta unde e de găsit? Pe telefonul App Store sau Google Play. Adică și pentru și, Android. Programul pune și pe site-ul vostru la The Institute? Da. În fiecare miercuri va fi postat programul pentru săptămâna care urmează. Harta de asemenea se găsește și pe la noi pe site. Intrarea este liberă evenimentele, vremea este excelentă. Spuneți, trebuia așa să începeți. Da. Moca, intrarea gratis. Este liberă. Așa. Prognoza meteo se arată bine. Nu există niciun motiv pentru toți oamenii să vină. În special le recomand părinților să vină cu copiii. Copiii iubesc designul, iubesc creativitatea, interacționează foarte simpatic cu lucrurile astea și ne dorim să fie oameni de toate felurile. Cât durează un periplu pe la toate expozițiile? Prin 17 zile. Puteți începe de pe 20. Dacă deci vorbim de expoziția principală, cred că o oră este suficientă, iar celelalte expoziții, măsura timpului disponibil, sunt destul de apropiate unele de altele, venim pe prezentările, așa că e o chestiune de cât îți propui să vezi. Dar sunt lucruri care merită văzute și poate Sorina ar trebui să insistăm pe cele mai fierbinți evenimente. Da, neapărat Piața Amzei, apoi clădirea Ceseanu de pe Victoriei, unde o să fie diploma selected. Pe urmă putem merge la Institutul Cultural Român, la sediul central pentru expoziția Redomie în Designului Classics, unde vom prezenta patru designeri care au fost pe care i-am prezentat de-a lungul edițiilor Romain Zainui când Dragoș este și parte din această expoziție. O să zic că lumea cam ai cotizat la greu. Am cotizat, de tot în toate. Nu am cotizat. El este prezent și în expoziția centrală de la Piața Amzei. Da. Nu doar eu, sunt prezent prin Ubicubi. Ubicubi, spun doar asta, mă scuz că te întreb, ca să nu se... Adică noi lucrăm și cu designeri autohtoni. Apropo de prototip studio, iar mă uit la ei și eu caut ca și director creativ al lui Ubicubi, al brandului, să văd unde sunt oameni care încearcă să facă și sunt activi, dar sunt activi constant. Și așa avem mai mulți designeri. Vreau să-i amintesc că sigur. Atât și nu te mai întreb. Lucrăm și cu Anca Fet, acum lucrăm cu Alex Ioniță, adică sunt 201 Design Studio, sunt toate studiouri de design cu Eliza Iochina, soția lui Adrian Soare, care este arhitectă și a făcut și ea pentru noi un proiect. Lucrăm, încerc să caut, să-i găsesc pe cei chiar din țară cu care am putea să facem câte un obiect. Le dăm un brief și cei care sunt de acord lucrează cu noi. Așa că Ubicubi va avea o prezență în expoziția centrală prin mai mulți designeri. Suntem 5 sau 6 acum. Așa că cei care vor să nu vadă numai pe mine, ci și pe cei pe care am amintit, sunt bineveniți. Și pe Ruxi Sakali. Ruxi, da, mă scuzați. Da, uite, vezi? Ruxi, da, și Ruxi. Ruxi care a făcut un proiect foarte frumos pentru noi. Îmi place mie cel puțin. Aș mai adăuga eu, dacă pot să completez, un eveniment foarte interesant, se numește InstaLart. Da. Din câte știu, vernisajul este săptămâna viitoare, deci un pic decalat față de deschiderea expoziției centrale. Și acolo vorbim deja de artă și design, apropo de ce spuneai tu de artiști. E vorba de câțiva designeri de produs, designeri de interior și arhitecți care propun niște creații un pic mai fanteziste. Dar extrem de interesant, iar locația e foarte centrală, din câte știu. Poți să ne spui tu, e pe undeva în centru, aproape de universitate, da? Da, aproape de magazinul Muzica, din câte știu. Ion Câmpian? Câmpian, așa, așa. Pe colț, e acolo
opus de sala Palatului pe Colț, din câte știu eu, acolo e. Pentru confirmare, intrați pe institute.ro și... Exact, da, da, da. Și bineînțeles, petrecerea Ubicubii. Da, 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 exact. Petrecerea Ubicubii, în 26 mai, toată lumea e binevenită, inclusiv cei de aici din studio, unde prezentăm și noi noua colecție, așa în detaliu, și la Casa Universitarilor e toată grădina acolo pentru toți invitații noștri, e un fel de summer party. Da, pe final de emisiune vreau să-mi dați un exemplu concret de un obiect. Uite, un obiect expus de către designerii tăi. Anul acesta. Anul ăsta sau din anii trecuți, nu știu, dă un exemplu. Păi pot să zic o lampă, dar cred că e... sunt multe. Păi descrie-o un pic. Ei, e minimalist așa sau ce stil sau din ce-i făcută? Nu e, nu cred că, nici aș vrea să le caracterizez eu, că nu, eu cred că e mai interesant să vină. Eu cred că vor vedea lucruri interesante. Sunt foarte multe, foarte greu să alegi unul și e păcat să alegem noi, pentru că poate să-și aleagă oamenii direct în expoziție obiectele lor preferate. Mai mult decât atât, obiectele astea să și vând? Asta era ideea. Poți să plec cu lampa acasă? Avem deja câteva branduri, cum este Ubicubii, și o să le vedeți în expoziție separată, au standurile lor separate. La standurile respective sunt și reprezentanții brandurilor. Acele obiecte se pot cumpăra și obiectele din expoziția centrală, noi sperăm ca în maxim un an de zile, poate 2 ani de zile, oamenii să le poată achiziționa. Ce trebuie să înțeleagă cei care vizitează expoziția este că ce e prezentat în expoziția propriu-zisă, selecția noastră la design de mobilier, sunt în general prototipuri, obiecte care nu sunt gata încă de piață, dar vor fi cu siguranță disponibile. Destul deci de curând. Eu, dacă îmi place un obiect, nu pot să dau comandă. Vreau și eu 5 bucăți. Da, sigur. Designerii sunt acolo, rămânem în contact, facem schimb de deci adrese de e-mail. Deci nu o să-mi răspundă, nu? Stai puțin, că trebuie să o mai mermelesc, să o mai șlefuiesc, că nu e gata, că o fi copățit. În anumite situații, da. Pentru că, până la urmă, un obiect care e gata de piață implică măcar un an de zile de testări, de prototipizări, de mici modificări, astfel încât ce ajunge în casa cumpărătorului să fie un lucru de calitate bun care funcționează cum trebuie. Da, deci putem să ne achiziționăm obiecte faine de la... Cu siguranță. Romanian Design Week. Ce-ar mai trebui spus? Ce n-a spus voi? Să zică Dragoș, nu? Zic ar eu. Mai fi ceva de, închei, de da. Spus neapărat? Eu m-aș bucura și sper ca acest eveniment să continue de acum încolo, pentru că crește... este foarte important să aibă continuitate, așa cum noi încercăm să avem continuitate, pentru că cu atât mai mult vor înțelege oamenii că și aici există creativi și aici se pot crea branduri cu care poate în timp vom putea să participăm în sens invers la expoziții în Norvegia sau în alt, să fim invitați da. Acolo. Și cred că e foarte important ca lumea să vină, să vadă și chiar să încerce să cumpere, așa cum spuneați dumneavoastră, că sau măcar să întrebe dacă se poate cumpăra și cât timp se va produce. Acum, da, ca să aibă și designerul un feedback, nu? Exact. Obiectele de design nu rezolvă neapărat probleme, mai degrabă sunt lucruri care produc senzații și emoție, ne spune cineva. Capitala țării ar trebui să aibă un program guvernamental pentru consolidarea clădirilor cu risc seismic, care ar trebui să aibă și un design mai aparte, mai ales în centrul Bucureștiului, designul nordic, spre care se spunea la începutul emisiunii că se îndreaptă creația din România. Bine, nu spuneam noi asta. Nu ne îndreptăm noi spre designul nordic. Se bazează pe simplitatea formelor și minimalism. Îmi pare că piața românească nu e pregătită să primească în totalitate tipul scandinav de gândire, ne spune altcineva, și mesajele continuă la 0741222202. Am primit mai multe mesaje prin SMS decât pe Facebook. Aviz amatorilor, nu înțeleg de ce, dar mă rog, poate o reglăm joia viitoare. Mulțumim foarte mult pentru prezență. Cu mare drag. Mulțumim. Alături de mine astăzi e Sorina Topceanu sau Deescu, cum îți zic? Ambele nume. Ambele nume. De la The Institute, Mihai Gurei, curator de la Intro, da? Avem bine? Și un magazin, se numește Intro, vă așteptăm. Așa? Să vedeți și acolo obiect de design românesc și obiect de design scandinav și nu numai, lucruri frumoase, cu prețuri bune. Așa, așa, uite ce drăguț, bip, bip. Ce știe omul să-și facă reclamă. Și Dragoș Motica, director creativ, Ubicubii, designer și expozant, da? Da, da. Hai că Ubicubii am zis de 1000 de ori în emisiune, deci... Ne-am făcut, mulțumim. Ți-am făcut treaba, cum ar veni. Da, mulțumim foarte mult așadar pentru prezență. Pe sens unic cu Adi Irimia. De la ora 16, noi ne reauzim mâine de la 11. Să aveți o zi pe gustul vostru și orice ar fi, nu puneți la inimă, nu merită. La revedere, ne-a făcut plăcere, ciao!
București FM. Știrile care îți vin la fix și genul tău de muzică.